Omul cel sărac și cei trei bani de aur. A fost odată un om sărac ce găsi pe stradă trei bănuți de aur. Se bucură nespus căci era o sumă mare, mult mai mare decât sperase vreodată să aibă. Tot gândindu-se cum să facă să înmulțească bani, intră într-un han și ceru ceva de alecuri. Hangiul, văzându-l slab și jerbelit, își spuse că e vreun cerșetor care nu va putea cu siguranță să plătească puiul fript pe care tocmai îl comandase. Omul sărac, văzându-l pe hangiu șovăind și pricepând care-i motivul, îi aruncă o monedă de aur și ceru și o carafă de vin pe deasupra. Hangiul făcu o plecăciune până la pământ și merse de grabă să îndeplinească cererea. Văzând banul strălucitor, omul se convinse acum că avea de-a face cu vreun prinț deghizat, ori chiar cu regele în persoană, așa că nici nu îndrăzni să ia bănuțul. Îl conduse până la ieșire cu multe onoruri, după ce îl ospătă bine și mai dădu pe deasupra și un coș cu bunătăți. Mergând mai departe, intră la un croitor și își luă un rând de haine noi. Știa că haina îl face pe om și se gândi că nu trebuie să-și rateze șansa de a avea o viață mai bună. Vru să-i plătească croitorului, dar acesta, când văzu banul de aur, se gândi că e pus de rege să-l încerce și nu îi luă bănuțul. Porni spre târg în speranța că va găsi ceva de lucru. Norocului surâse, căci un boier îl angajă de vizitiu, oferindu-i o leafă bună și adăpost. Astfel, omul nostru sărac reuși să-și schimbe viața cu ajutorul celor trei bănuți de aur. Se vede că fusese ziua sa norocoasă, dar uneori norocul e și cum și-l face omul.